136 să alergăm din nou puțin, că facem multe videoclipuri, că știți că nu pot să pun videoclipuri și până acum, dacă aveți ce să uitați. Să începem, alergăm. Astăzi vreau să vă arăt, chiar vreau să vă arăt, deci să luați coinuri albastre. V-am zis la trecută că pot, v-am arătat roșu și gata, deci că nu mai vreau, nu mai deranjează. Ce? Ai salat? De mult, nu știi că am făcut un videoclip. Sper că sora mea nu știe. Ah, tu ai dormit, da. Tu ai dormit. Poate nu mă... Da, nu știi? Dar mai durează puțin. What? Ia să mă prinde mutele. Da, m-a prins. M-am lovit de... și mi-a căzut capul acum. Mă, mi-a căzut capul, bă, nenie, mă. Hai mai moților să vă văd dacă mă prindeți. Că ajung eu la albastru până mă prindeți voi. Hai, mă, ajung albastru azi. Ieri. Așa, așa. Hai să zicem multe coinuri. Ducă la 300. Dacă le iei pe toate. Da, și nu știu cum să spun. Am dat acolo 1. Deci, clar, și ce am dat acolo 1. Deci, regula mea aici nu iau coinuri. Doar dacă nu strică în față. Ce faci? Este piatră. Da, și... Acum ești pe lemn. Da, știu. Mai merg pe stâncă. Vreau să mor. Ură să trau mulți din alea. Nu, deci fix unde trebuia, eu am făcut și nu trebuie. Dă scap, ia, vreau să văd ce. Back, again. Închidem reclama. Așa leagă. Ce era aia cu zburătorica aia? Nu știam. Și acum dacă mă lovește, ce se întâmplă? Am și aia și aia. Acum mă bag pe benzile care sunt cu lucruri, că... Și când trebuie să mă lovesc de ceva, nu mor. A. 2, 1 și... Deci fix când se termina, atunci am dat eu marele și miraculosul fail. Numit fail. Deci e bine că avem aripile. Și când crezi că nu mai poți și pierzi și ceva, ți le activezi și bam! Te crezi mult. Poate am ajuns departe. Aproape pe jos. Știți, când el merge mai rapid, înseamnă că el e mai bucuros și că vrea să strângă mai mulți bani, știți? Asta înseamnă. Oare ajungem la albastre? Să vă arăt, v-am promis că ajungem la albastre. Aici știți că nu iau. Și vor urma albastrele. Arăt la 3000 de metri, da. Cum am căzut? Du-te, că din cauza ta am căzut, că tot îmi pui degetul în gură. Să-vă lasă pentru că... Că ce? Așa. Te-am lăsat să te uiți. Aici se pare că mie cam luptăm între noi, deci ok. Bun. Sora mea vrea tableta așa de tare încât îl roagă pe tata și pe mama să-i dea. Poate lasă-mă și pe mine, a fost la petrecere.
De ce? Că eu am stat la petrecere și n-am avut timp să mă joc. Adică acolo doar m-am jucat cu copiii, eu nu m-am jucat pe telefon, Ana. Acolo te joci cu copiii. Nu te joci pe telefon sau pe ceva. Acolo am stat degeaba și m-am jucat. Nu ca tine am stat. Mă joc pe tabletă. Înțeles? Deci, din nou, vrei să-ți dau telefonul măcar meu? Nu, tableta. Tableta nu poți să. Nu, în același episod mă cer cu sora mea. Deci, și în același episod mă cer cu sora mea. Ce s-a mai întâmplat? Cred că s-a pus videoclipul Food Draft. Cred că am făcut un food draft. Câteva food draft-uri și am vrut să fac pack opening, dar nu m-a lăsat și nu știu cum strângi bani. Cum se strânge bani? Vreau să-mi spuneți și în comentariile astea și în comentariile alea că, bă, nu știu, bă, nene, mă, nu știu cum faci bani pe un joc și, ok, că nu are instrucțiuni sau ceva ca să-mi spună ele. Bă, nene, mă, fă așa. Da, viteza asta mâna cam puțin și am făcut pe jos cam mult. Cred că voi muri. Așa. Da, exact. Pentru fail-urile astea care mi trag eu mereu. Cum ai căzut? Mă, nene, mă, cum ai căzut? Cum ai căzut? Cum ai avut recordul să cazi acolo? Eu am fost Andrei și ne revedem data viitoare. Ceau, bă. Pa. Mă enervează.